Era ziua de 2 ianuarie, ora 2 noaptea. M-am trezit la auzul unui ciocănit al ușii. Un ciocănit la fiecare 3 secunde. Mi-am pus papucii de casă și am coborât scările. În timp ce coboram scările, ciocănitul devenea din ce în ce mai rapid, aproape ca și bătăile unei inimi. Când am ajuns la ușă, ciocănitul s-a oprit. M-am uitat afară, dar nu era nimeni acolo. M-am dus înapoi în camera mea și m-am culcat, crezând că au fost doar niște copii făcând o farsă. La ora 4:21 m-am trezit la auzul ușii trântindu-se. Am sărit terifiat. M-am uitat înspre fereastra mea înghețată, doar pentru a vedea scris "zâmbește" pe aceasta. Mi-am luat telefonul de lângă mine, pregătit să sun la 112, doar pentru a găsi un mesaj în care scria "ți-am spus să zâmbești". Am început să plâng în timp ce alergam pentru viața mea spre ieșire. De îndată ce am ajuns afară, am ciocănit la ușa vecinilor mei de peste drum. Au răspuns și m-au primit înăuntru. O sunat la poliție. Exact la ora 5:42, poliția a venit la casa vecinilor mei după o examinare îndelugată a casei mele. Mi-au spus că nu au găsit nicio dovadă cum că ar fi cineva în casa mea în afară de mine. Mesajul de pe fereastră nu mai e acolo. Același lucru și cu cel de pe telefon. Mi-au spus să merg la culcare și mi-au sfătuit să merg la un doctor în legătură cu probleme de stres și anxietate. De naibii. Știu ce mi s-a întâmplat. Era real. În următoarea seară, după ce mi-am petrecut ziua la vecini, am mers acasă. M-am dus în dormitorul meu și am amplasat o cameră video spre pat și spre ușă. Am setat-o să înregistreze și m-am culcat. Am trecut cu bine peste noapte, dar în timp ce mă uitam la filmare, nu mi-am putut crede ochilor. La ora 3 dimineața, ceva s-a tărât de sub patul meu. Era un om slab și complet dezbrăcat. S-a ridicat și a început să uite la mine cum dorm. A făcut asta pentru o oră, fără nicio mișcare. Apoi s-a îndreptat către cameră, până fața lui ocupa tot cadrul. Era extrem de palid și avea vene umflate peste tot capul. Ochii lui erau complet negri, cu un zâmbet uriaș pe față. S-a holbat de la cameră pentru încă 2 ore, fără a clipi, doar învârtindu-și capul câte puțin, din când în când. După 2 ore, el a mers înapoi și s-a tărât sub patul meu. Am sărit peste filmare până la partea în care mă trezeam și mergeam spre cameră. Filmarea se terminase, iar eu eram înghețat de frică. Videoul l-a arătat mergând înapoi, dar nu plecând. Orice ar fi fost, încă e acolo.